Salutare, fraților, la un nou episod de Minecraft! Ok, deci aici e la baza noastră, e frumos, e un bait, aici e numai pufferfish. Da, normal, aici cactus și bait aici, e sand baitul ăla. Aici o să fie o intrare și dacă vă arăt eu, uitați, am mai crescut pe aici pădure, pădurea, a mai crescut pădurea, gen, dacă vă uitați, a mai crescut. Și avem aici casa lui Simpi, mai departe cu roz, acolo unde țin eu plusul ăla, acum unde țin cercul, acolo este casa lui Oana. Și aici e unde țin eu acum, e casa mea. Aici e poliția, aici e aia unde plătești plăturile, gen, dacă extinzi aia, gen, aici cred că e ceva nou, nu știu, cred că, e din ăla de tras ca să știi să tragi, ca să mai bine aici nu știu ce e, și aici bănuiesc că sunt celulele la cum e, gen. Eu aș zice că sunt celulele și nici măcar nu sunt făcute de mine, gen. Eu am făcut aici rost de un MK3, nu știu dacă l-aveam, și o sabie cu fire aspect, ca să dea foc. Mă cred că mi-a spart ușa, doamne. Aici mi-am mai făcut eu frigiderul, frumos, mai mănânc puțin. Am mai mâncat. Stai, spun înapoi. Aici este gen masca mea, asta e masca mea, că gen avem o invazie zombie prin oraș, gen, da, avem o invazie zombie, da, nu prea am mai dat noi de invazia zombie, gen, că nu mai s-a făcut seară de mult, e soare. Gen, asta e costumul ca să nu fim mușcat de zombie. Gen. Și asta sunt papucii mei care îi port mereu, gen. Da, nu îi port acum. Aici sunt puțin bani, furt, gen. Aici este aia, masca, ca să fim mafioți adevărat, masca. Și aici mai avem un splash potion, da? Splash potion. Bla, nu mai știu. Gen acolo baza, merge spre cent și aia. Am mai renovat-o. Pe aici am făcut așa. Și nu cred că e nimeni pe server, nu? Nimeni pe server? Wow! Ce-mi place! Păi acum eu n-am ce să fac, gen. De pro numărul 2, doamna de Stai să umor chestiile astea. Mamă, dar trebuie să mă duc la poliție ca să văd să trag cu arcul, gen. De arc show. Cu gloanțele astea. De fapt, cu MK3 ăsta trebuie să învăț. Dacă nu-i nimeni pe server, gen nu învăț. Dar cred că o să fac în episodul următor asta. Nu o să fac acum. Fac în următorul episod, că cred eu o să iau la mine puține din alea. Cât am voie, o să iau puține din alea și gen o să dau după ele. Și dacă le meresc, gen o să învăț și eu puțin să trag cu MK3-ul. Stai să sar gardul. Hop! Am sărit gardul. Stai să arunc asta. Slime ball-ul ăsta. Și cred că o să-mi renovez casa, adică tot ce e aici, cred că o să-mi o renovez. Să spuneți voi dacă trebuie renovată, gen. Gen să spuneți, gen. Puneți în comentarii. Trebuie renovată sau nu? Trebuie să facem balat, ce facem? Ce facem? Ia ziceți, ce facem? Să scrieți pe chat. Hai pe chat dacă e pe comentarii. Ce o să facem? Și ce facem? Ce mai postăm? Îmi dați ce mai postăm acolo. Nu știu, Plants vs Zombie dacă vreți. Nu știu ce mai vreți.
Nu știu. A fost cu acest episod de prezentare de oraș. Gen, mâine o să mai apare un episod. Pa, pa!